Veste bună pentru tinerii argeșeni care sunt studenți la facultăți de medicină în țară. Din acest an, 3 spitale din județul Argeș au fost acreditate pentru a pregăti medici rezidenți. La cele 3 unități medicale sunt incluse mai multe specialități în care medicii rezidenți să învețe meserie. Ministerul Sănătății a publicat lista cu cele 40 de noi spitale care au fost acreditate pentru rezidențiat. Lista unităților medicale cuprinde 31 de spitale publice, din care 8 spitale militare, 14 județene, 5 municipale și orășenești și 4 de monospecialitate, precum și 13 spitale private. Printre spitalele care au fost acreditate se numără 3 unități din județul Argeș. Este vorba de Spitalul Județean de Urgență Pitești, Spitalul Municipal Câmpul Mușcel și Spitalul Militar Ion Jianu Pitești. Din categoria spitalelor municipale care pregătesc medici rezidenți se numără și Spitalul Municipal din Câmpul Lung. Aici vor fi rezidenți în specialitățile anestezie și terapie intensivă, boli infecțioase, cardiologie, chirurgie generală, medicină de laborator, medicină internă, obstetrică, ginecologie, pediatrie, radiologie, imagistică medicală. La ora actuală, în Spitalul din Câmpul Lung își desfășoară activitatea 6 medici rezidenți. Această hotărâre de ministru s-a făcut la solicitarea noastră. Am făcut un dosar cu documentația respectivă, trebuia să îndeplinim niște cerințe în acest sens și prin acest ordin dovedește că noi am obținut aceste cerințe. Sincer să fiu, dacă nu era benefic pentru spital, nu făceam această solicitare. Deja noi suntem în contacte cu foarte mulți tineri medici rezidenți care își doresc să vină în spitalul nostru și în urbea noastră. Bineînțeles, cu sprijinul Consiliului Local am început să facem deja și anumite promisiuni vis-a-vis că au solicitat, că nu au locuință dacă ar veni, nu au diverse lucruri de utilă necesitate. Și atunci noi am încercat să le creăm posibilitatea de a ajunge cât mai repede în sânul nostru. Problema se pune pe partea cealaltă, că noi pregătim acești medici, așa intră mai repede în cultura locală. Știu că noi le-am prezentat orașul sub anumite forme, că e un oraș de tradiție, un oraș istoric, un oraș liniștit, un oraș cu o cultură bogată și totodată se mănâncă sănătos, aer curat și, bineînțeles, aproape de partea turistică, de latura turistică care este și în zona noastră. Apoi este apropierea față de celelalte orașe mari și de capitala țării și deci au toate condițiile și posibilitățile de a se instrui în urbea noastră și automat în spitalul nostru. Noi avem medici specialiști în acest sens care pe lângă care o să-i dăm să-i instruiască. Deși din acest an Ministerul Sănătății a acreditat și spitale sau clinici private pentru a pregăti rezidenți, pe listă nu figurează nicio unitate privată din Argeș. În acest an, numărul de locuri la rezidențiat a fost suplimentat cu 2448, din care 936 pentru domeniul medicină, 1052 pentru domeniul medicină dentară și 460 pentru farmacie.